Bună seara, domn medici. Seara. Ce faceți? Mai ceva? Domne, m-am împiedicat o treaptă și aș avea nevoie de îngrijiri. Haideți după mine. Nu că ar fi dat o mașină peste mine, adică... V-ați lovit la picior? Da, da. Pun un bandaj? Mai mult. Despre ăștia? Să vezi ce am făcut. Așa. M-am bătut cu 2 gaburi și un civil. Acum cum vă simțiți? Mai binișor, mai binișor, da. Dar Deschis n-ați avut, direct. domne, apeluri, nimic în seara asta? Poftim? N-ați avut pastile, clienți în seara asta? Nu e nimeni în seara asta, doar doi politici care erau răniți la picior atâta. Da, 2 polițiști răniți. Săraci. Meanwhile, in our universe. Ui. Asta n-are benzină, băga mea și pula măta. Serios, coaie? Că n-ai frâne? Mă, tu n-ai frâne, mă? Băi, dă-te mă jos din mașină. Du-mă, mă, și pe mine la o mașină. Dă-te mă jos, mă. Du-mă la o mașină. Ce mașină se duc? La oricare, mai în față. That's the sound of the police. Du-te în gură! Du-te în gură! What do you mean? You'll be at cardio striptease class. Probably going to do some weights now. Bancă, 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 bancă. Uite, uite, în stânga, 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 stânga. Stânga, uite, Unde? uite acolo. Cum intri în bancă pe stânga? Stai pe floare. Stai pe loc. Stai pe loc. Lasă-mă! Las. Lasă-mă că n-am făcut nimic! Mamă, dacă mă întorc și dau o bâtă peste față lui ăsta... Stați, domnul. Dar de ce dai cu taserul, că alerg futut? Putut. A, Stați, futut? domnul. Stați că nu vă facem nimic. Băga mea și pula în gura ta să-mi bag. Ia futute în gură! Ia! Ale. Dai mă, dai mă! E al dracu tu să fii. Băi, eu spar capul la polițai. Îl tântesc eu. Te în gură de civil. Ești... Ma. Las că ai tu de-a face. Ai tu de-a face cu mine. Ma. Ia futu-vă în gură. I-am dat succes la cătușe, coaie, nu credeam că reușesc. Nu credeam că reușesc, ești nebun.